Astăzi am testat boxele JBL Party Box 520 și 120, atât în aer liber, cât și într-un colț din garaj. Le-am testat atât pe curent cât și pe baterie, pentru a vedea dacă există vreo diferență între ele. Vă rog să purtați căști pentru o experiență mai bună. Vizionare plăcută! Pentru că începe ploaia, poate dorminte pe ploaia. Să avem mai multe cadre, mă. Și trebuie să conectăm părți boxurile. Nu aveam alte melodii pe care să le punem din cauza drepturilor de autor de pe YouTube, dar vă așteptăm cu drag să vizionați videoclipul întreg pe YouTube.